Bună ziua, mă numesc Ina Deapur, sunt profesoară de geografie la liceul numărul 1. Lecția de azi vom începe cu o legendă. Vă rog frumos să o ascultați. Într-o zi s-a deschis peșterile Etniene. Un munte mare a luat foc. Abisurile lui arzătoare au izbucnit și șuvoaiele de lavă înflăcărate au măturat pe versancii largi, întunecând totul. Focul lui Jupiter furios a brăzdat eterul. Vârtejul de nori întunecate au acoperit cerul strălucitor. Totul era în flacără. Pajiști, păduri, dealuri, câmpii netede și chiar oameni. Focul a mistuit totul în calea sa. Satele au ars, unul după altul, chiar și oamenii. Oamenii au luat ce au avut mai scump și au fugit. Deci, despre care fenomen al naturii a fost descris în legenda aceasta? Corect. Despre vulcan. În legenda aceasta a fost descris vulcanul Etna, care se află în Italia, pe insula Sicilia. Deci, știința care studiază vulcanul se numește vulcanologie. Deci, vulcanele sunt locurile în care magma, adică roca topită, din interiorul Pământului își creiește drum la suprafața terestră al Pământului. Deci, structura vulcanului. Cel mai tipic este un stratovulcan, iată ăla, putem să-l privim, care se numește conic. Este format din straturile de cenușă, care lava a fost solidificată și a ieșit la suprafață. Straturi de cenușă și lavă solidificată se formează ca urmare a acumulării de produs de erupție în jurul gurii vulcanului, straturi de cenușă, straturi de lavă solidificată. La desenul dat noi putem privi straturi de cenușă care s-au solidificat cu timpul. Pe imaginea dată este conul vulcanului Popocatépetl, care este în Mexica. Înălțimea lui este de 5426 de metri. Deci, centrul magmatic. Sub conul vulcanului se află un rezervoar mare numit cameră de magmă. Înainte de erupție, magma se acumulează în locul acesta, în centrul magmatic. Gura vulcanului este un canal îngust numit aerisire, merge la suprafața focarului magmatic. Deci, craterul vulcanului este o depresiune formată în formă de cană, este o depresiune rotunjită la suprafața Pământului. Pe imaginea dată putem privi craterul vulcanului Vezuvii. Centrul magmatic, craterul, aerisirea vulcanului secundar. Deci, scoarța terestră aici este mai subțire și lava își caută ieșirea la suprafața Pământului. În momentul erupției vulcanului se formează nori de cenușă care sunt răspândite cu multe kilometri de la vulcanul dat și bombele vulcanice care cad la conul vulcanului. Puteți privi erupția vulcanului în câteva secunde. Erupția vulcanului noaptea. Deci, stropuri de lavă roșie, cenușă, precum și gaze și vapori de apă sunt aruncate sus în aer printr-o explozie. Centurile vulcanice sunt situate pe țărmurile Eurasiei, continentul Eurasiei și Americii. Din această cauză este format inelul vulcanic al Pacificului. Îl putem privi. Deci, în total, pe Pământ se cunosc 1340 de vulcane, din care sunt 950 active. În interiorul planetei au loc diferite procese despre care posibil noi nici nu știm că ele se întâmplă în momentul acesta. Deci, în toate acestea se creează o presiune uriașă care are necesitate să iasă la suprafața Pământului.
De aceea mama își găsește ieșirea la suprafața terestră al Pământului, împreună cu gazele. Apele care se află la periferia vulcanului se încălzesc de la magmă și formează geizere. Acum vă prezint cele mai active vulcane care sunt situate pe continentul Eurasia. Deci Etna și Vezuvii, Klyczevska-Sopca și Fujiyama. Deci aceste vulcane sunt active și pot avea loc erupție în orice moment. Elevi, ca temă pentru acasă, îți avea de citit legenda despre zeița Pele și sora ei. În afară de aceasta, îți avea de pregătit un proiect pe grupe. Deci, grupa întâia, o informație despre vulcanul Popocatépetl, iar grupa a doua despre vulcanul Iuliaicu. Vă mulțumesc mult pentru lecție, la revedere!